Salutare, oamenilor, și bine v-am regăsit! No, șoculeți, Triviador România este un joc de istorie la care trebuie să răspunzi cât mai corect ca să cucerești anumite teritorii. Se pare că unii în comentarii mi-au zis: când mai filmezi sau când mai faci jocuri, ce fel de jocuri? Și ai zis, bă, nene, o să fac, dar mai pe seară. Și v-am promis că o să fac. Astăzi voi prezenta acest joc doar ca prezentare. Doar ca prezentare. Nu o face serie. Acum depinde de voi. Haideți să începem să vedem cum este. Dau la bătălie. Și avem multe opțiuni. Ce vreți să alegem? Ei bine, eu voi da pe prima. Acum aștept oponenții. Uitați, scrie așteptare pentru oponenți. Și acum așteptăm. Mai bun, acum este bine afară. Vai de capul meu. Nu că atunci după amiaza mă ridicat de leșinai. Credeți-mă. Și aici, hai mă să fac videoclipuri că văd că vă place. Și am început. Haideți să vedem. Câți ani aveam Mareșalul Ion Antonescu când a fost executat? 40, 50. Ia uitați, vedeți? 63 pe noi. Am primit una. Unul care zice corect, primește două. Și acum își alege teritoriul. Acum este rândul meu. Aici îl voi pune. Haideți să vedem cealaltă întrebare. În ce an a câștigat FSF Plan Ploiești pentru a doua oară? În ce an? 2002? Ia uitați cum am luat. Vedeți? Din nou pe 2. Iar am primit una. Și așa merge la fiecare dată. Când răspunzi. Mai mult vă mulțumesc enorm de mult pentru ce ați făcut, pentru numărul de abonați și numărul de vizionări. Și vă mulțumesc tare mult. Sunteți niște oameni geniali și frumoși care n-am mai fost așa în viața mea. Un atorat de hidrogen. 5. Eu zic 5 oameni buni. Sau 6 sau 1. Pe primul, vedeți? Cel mai aproape. Am primit eu 2. Și așa merge de fiecare dată. Aici. Și aici. Ok. Haideți să vedem. Medicina, ce an a fost utilizat la security pentru prima dată? În 2000... nu, pardon, 2000... nu! Ia uitați, fraților. Am greșit. NATO B2 sunt. Oameni buni, n-am mai avut timp. N-a reușit să fim noi pe 1. Ok, acum începem bătălia. Haideți să vedem. Deci va fi primul care va ataca. Să vedem cine atacă. Dar s-ar putea pe mine 100% pe mine. V-am zis, oameni buni. Asta antidoc. Lisandru al doilea. Ok. Se rândul meu.
Nu pe acesta. Care următoare este satana? Soarele. Mă, cum mă, nene, să nu fii soarele? Oh my god, n-are cum. Ok, haideți să vedem. Care din următoarele este prezentul? Automobil... Primul. E și normal. Este rândul meu. Haideți să vedem. Într-o următoare variantă este o mașină de Umbro. Bane, Misfot este. Așa de... Cum se numește de față că... 1000 de ani. Mamuți. Normal. Geografie, drapelul care nu este oficial României. Republica... Oh, no my god. Oh my god, Telia Congo. Oameni, vă scuzați-mă. Asta e. Ok. Să vedem pe cine atacă. Jack. Se numește Titanic. Toată lumea a văzut Titanic. Mă, nene, cum să nu știi? Din moment că ai văzut Titanic-ul. Cum să nu știi? Spuneți voi în comentarii. Da, nu, Ana 2, Ana 4, Bogdan. 2. A făcut bine. Câte ore de sose? Mă, ea zice... Mai multe, 3-4 ore. Oh my god, 8 ore. Oh my god, se pare că ne-a luat. A, nu e al meu rândul. Mai am până la mine. Haideți să vedem. Am luat luminent. Bă, zice 3x4. 3x4, era normal, firești. Să vedem pe cine ia. Pe cine ia, nu pe mine, nu pe mine. Să nu mai pe mine. Nu e pe mine, ok. În ce n-ați montos? Am terminat în 2900. Mentre se găsește la un... Urlea. Primul. Corect, oameni buni. N-am ce zice. Vreo... 10? Ok, prea mult. Prea mult. Oh my god, când m-am luat. Rândul meu. Hai, nene, nu la ușoară. Hai să cedăm mari epopee. Afrodita și Atena. Oameni buni, vă rog frumos, spuneți în comentarii dacă reușesc pe unul măcar. Pe unul. Sper. Sau putea să la 6. Exact ce vă ziceam. Eu zic Crivăț. Din ce se degenează 1990, ce zice. Mai aproape. Cum a pierdut? Mai vă sunt pe 2. Potasiu. Ce am avut la prima ediție? 1980. Oh my god. Scădeam cu 10, era fix.
Haideți să vedem, să vedem. Oh, nu, încă 200. Oameni buni. Asta este. Am încercat. Ok. Așa este joculețul. Nulează ceva până facem și... Hai mă. Stați așa, oameni buni. Și da, așa arată joculețul. Uitați. La fiecare dintre acestea, gen... Mă, ce s-a făcut? Ne dă niște magazine în care putem să ridicăm. Adică gen. Vedeți acestea? Se colectează singure. Așteptăm să o cumpărăm. La 2000 primesc un ăsta, la care mă ajută la anumite întrebări. Și așa e la fiecare. Uitați, timp rămas să-mi dea acesta. 3 ore, 1 minut și 23 de secunde. Și așa la fiecare. Merge una altă alta. Aici să misionez cea mai misterioasă imagine mișcătoare și hai să-mi dea ceva. Ce să vă mai arăt? Stați. Joculețul este mare. Are până în 43 de megabyte. 50. Este mare. Și ești foarte inteligent. Adică gen... te pune să gândești și să știi istorie. Că de-aia am învățat istorie. Să știm, oameni buni. Că ne ajută și noi la viață. Dacă ce vine unul, ne întreabă, bă, în ce an am domnit cu tare? Mă, ne știi, zici, așa am domnit în anul puncte, și zici, mulțumesc că m-ai ajutat, mulțumesc, nu știam, și acum cu ajutorul tău pot să ne spun și copiilor mei. Așa este, oameni buni. Adică ajuns lumea și ei te răsplătesc foarte mult. Plus eu îmi place să ajung oamenii. Să-i ajut pe cei săraci, cei fără casă, cei fără bani, mai mulți oameni buni. Sau dacă cineva ar plânge un prieten man, să zicem, mă, ce faci? Îl lași baltă? Nu lași. Pentru că el e prietenul tău. Iar tu nu lași singur. Știți vorba aia? Unul pentru toți și toți pentru unul. Și da, îmi place foarte mult. Mai ales cu videoclipurile astea. M-am zis, vă mulțumesc enorm pentru vizionări, subscribe-uri și abonați. Nu mă așteptam, oameni buni. Vă mulțumesc enorm și vă iubesc foarte mult. O să mai postez pe tot întregul vacanțe de vară și la liceu o să mai filmez, desigur, dar când voi avea timp. Când o să am timp să fac. Dar vă sugerez că pentru voi, oameni buni, vă voi filma o grămadă. Și cam atât cu acest joculeț. Dacă v-a plăcut și mai vreți să faceți cu el, să începem seria, nu uitați să lăsați acel buton de like și acel minunat
roșu buton de subscribe. Pa, pa!